Bună seara și bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor, la emisiunea Reflector Analitic. Pentru că anul 2019 va fi un an al alegerilor parlamentare, în această seară ne-am propus să discutăm despre mișcările care se produc în clasa politică. Mă refer la crearea tot felul de blocuri, alianțe care ar putea merge împreună la aceste alegeri parlamentare. Ori aceasta este tema discuției din această seară, pe care vom încerca să aflăm mai multe de la Nicolae Pascaru, președintele Mișcării de Tineret Voievod. Bună seara și bine ați venit! Domnul Victor Juc, vicedirector al Institutului de Cercetări Juridice și Politice. Bună seara și bine ați venit la emisiunea Reflector Bună Analitic. seara, bine v-am găsit. Și de la domnul Vitalie Gamurari, purtător de cuvânt al Partidului Democrat din Moldova. Bună seara! Bună seara! Domnule Juc, vreau să încep cu dumneavoastră această emisiune și să vă întreb oarecum ați primit această informație că PAS și Platforma DAM și-au anunțat de fapt decizia deja de a merge într-un bloc la parlamentare. Iar cu PLDM-ul se mai poartă încă discuții în acest sens. Haideți să pornim de la această teză. De ce credeți că PLDM-ul a rămas pe din afară și dacă în viziunea dumneavoastră PAS și Platforma DAM era clar din start că vor merge împreună? Eu consider că era clar din start că vor merge împreună, au anunțat de mai multe ori că merg împreună, au organizat mai multe acțiuni de stradă, acțiuni și de alt tip împreună, iar de fapt PLDM-ul era considerat ca ceva rudimentar care a fost luat în remorcă și fostul președinte al partidului figura și el pe scenă, dar deseori nici nu i se oferea cuvântul. Strategia acestui bloc, Acțiune și Solidaritate, Platforma Demnitate și Adevăr, este următoarea. Ei formează un bloc în doi, iar restul, dacă doresc, oameni din partidele de pe eșichierul politic de centru-dreapta-dreapta, nu au decât să se afilieze. Eu consider că prin această strategie se încearcă să fie curățit segmentul de centru-dreapta și într-o anumită măsură de dreapta, pentru că atunci când se solicită să vină oamenii de valoare din alte partide, fără ca să reprezinte partidul, atunci este clar că aceste partide riscă să dispară sau sunt practic decapitate. Eu nu înțeleg de ce Partidul Liberal Democrat atât de mult se ține de acest bloc. Ar putea și ei să Ar putea inițieze. merge de sine stătător? Probabil ei nu riscă să meargă de sine stătător, dat fiind că se află într-un reflux total de imagine comparativ cu anul 2014. Foarte mulți oameni i-au părăsit în 2015-2016. Pe Probabil când din această actualul considerente. președinte al PLDM-ului, Tudor Deliu, ne asigură că această perdere, iau în ghilimele de rigoare, nu constituie cea mai mare problemă pentru partid, că astfel au rămas cei mai devotanți, chiar pe parcursul zilei de ieri, spunea Deja dumnealui. eu nu aș fi de acord în totalitate cu domnul președinte Deliu, pentru că totuși au pierdut anumite structuri, deși am considerat întotdeauna că PLDM mai are forțe, dat fiind că are oameni în teritoriu, sunt structuri teritoriale. Deci, sigur că a fost substanțial privat în resurse financiare, în resurse umane. Ar putea și el să încerce să inițieze un bloc, cel puțin pe segmentul unionist, că desigur că pe segmentul neunionist de centru-dreapta el șansă nu are datorită blocului Acțiuni și Solidaritate și Platforma Demnitate și Adevăr. Ei, într-adevăr, liberal-democrații se află într-o situație foarte delicată și probabil încearcă diferite strategii, iar cei care au fost anunțate ar fi un vagon, ultimul vagon pe ultima ușă, chiar dacă cineva va deveni parlamentar, fie pe circumscripție uninominală sau pe lista națională, totuși dominant în cadrul acestui bloc vor fi cele două partide fondatoare. Domnule Gămurari, vreau să vă întreb, iată, raportate la ceea ce se întâmplă cu PAS și cu Platforma, dar vreau să vă întreb, care este poziția PD-ului? Pentru că, până la urmă, și unii analiști politici, spre exemplu, domnul Volnitski, spunea că poziția Partidului Democrat este una destul de incertă, ieșind din conjunctura creată pe arena politică. Iar situația partidului pe care îl reprezentați nu ar fi una de invidiat. Și făcea aici referire la presiuni bugetare.
bugetare, economice și așa mai departe. Cum va merge PD-ul în alegeri? De sine stătător, mai acceptă pe cineva într-un bloc? Se negociază la ora actuală? Iată un șir de întrebări la care vrem răspuns. Partidul Democrat de la bun început spunea că este gata pentru negocieri cu oricare partid, în special se referea la situația post-electorală. Da. Încă nimeni nu cunoaște care vor fi rezultatele acestor alegeri. Partidul Democrat de fiecare dată a spus că este deschis pentru negocieri, pentru dialog cu oricare partid politic care are aceleași viziuni politice, strategice pentru viitorul Republicii Moldova pe care le are și Partidul Democrat. Este vorba de cele angajamente la nivel internațional care sunt asumate, este vorba despre vectorul european și aici iarăși vreau de câte ori să expun, fiindcă au apărut diferite forme de discuții referitor la după Pro-Moldova, cum că Partidul Democrat s-ar fi refuzat de la vectorul european. În primul rând trebuie să luăm în considerație, eu aici vorbesc și ca jurist internaționalist, Republica Moldova, atunci când a semnat acordul de asociere, nu l-a semnat un partid politic și nu poate alt partid politic să vină să-l denunțe. Este semnat în numele statului, numele Guvernului Republicii Moldova și rămâne documentul de căpătâi de angajament internațional al Republicii Moldova. Astfel, Partidul Democrat, care nu pot spune că 100% sigur, dar își dorește să rămână în continuare unul din cel care va fi la guvernare, fie este în coaliție, fie care va fi situația, evident că se va ghida în continuare de acest document. Noi nu am mers pe calea atacurilor față de alte partide politice și uitați-vă că inclusiv față de cele partide care sunt în opoziție, Partidul Democrat, și mă refer aici opoziția parlamentară sau chiar extraparlamentare care văd altfel dezvoltarea Republicii Moldova, fiindcă încercăm să venim cu ideea de a, când vorbesc despre integrarea europeană, nu vorbesc despre că mâine vom depune dosarul sau nu știu ce, iarăși populismul care a fost parcursul a mai mulți ani de zile, a mai multor partide politice, noi vorbim despre implementarea celor bune practici și nu poziția unor politicieni europeni care încearcă să ne expună ce înseamnă democrație, ce înseamnă angajamente, deși singuri au încă 10-13 ani făceau parte din statele care erau departe de cultura politică europeană. Noi încercăm să punem în aplicare și să atragem atenția asupra celor valori care au stat la baza instituirii comunităților europene și ulterior a Uniunii Europene. Deci astea să fie. Aici, în primul rând, este dialogul politic, fiindcă dacă ați observat, noi niciodată nu ne-am permis să spunem că, chiar dacă au fost interpretări, eu cel puțin când eram întrebat care este inamicul numărul 1, eu spuneam că Partidul Democrat nu are inamic, are concurenți și aici într-adevăr are concurenți, fie este vorba despre concurent pe anumit segment de voturi care pot fi alese și mă refer la partide puternice, fie este vorba de concurenți care văd au același program la Republicii Moldova. Noi dorim ca să mergem în această concurență, acel principiu care este în lumea occidentală, ca acel principiu de concurență să fie cel care va demonstra capacitatea și posibilitatea angajării Partidului Democrat într-un dialog. Domnule Gamurar, dumneavoastră ați vorbit, iată, despre faptul că aveți angajamente, vorbim despre parcursul european și așa mai departe. Asta ne-ar duce cu gândul că orice alianță cu partidele de stânga este exclusă. Pentru că, ca și doctrină, Partidul Democrat se situează la centrul eșecherului politic. E așa? Eu reiesc tot timpul din segmentul sau din conceptul că în politică este posibil orice ce. Asta nu presupune că mâine vom veni cu un anumit concept, fiindcă se vorbește mult. S-a vorbit despre binom, s-a vorbit despre faptul că un alt partid care este extraparlamentar, care nu este în parlament, că noi suntem locomotiva acelui partid sau viceversa. S-a spus foarte clar și a spus-o și liderul Partidului Democrat și a spus-o și vicepreședinții Partidului Democrat și am spus-o și eu în numele Partidului Democrat că noi vedem viitoarea coaliției cu partidele care doresc binele Republicii Moldova și cele care au același concept de dezvoltare al Republicii Moldova. Nimeni nu exclude posibilitatea și necesitatea dialogului în viitorul Parlament, inclusiv cu partidele care văd viitorul Republicii Moldova în altă conjunctură, însă pe anumite segmente care țin de interesul Republicii Moldova, de interesul cetățeanului, și noi ne referim la practica altor state și nu mai departe, practica Germaniei, cât de dur duc negocierile respective, dar înțeleg că pentru interesul cetățeanului acesta are sens. Da. Domnul Pascaru, vreau să vă expuneți viziunea raportată, iată, la ceea ce se întâmplă. Urmează să avem și alte blocuri create, cel puțin aici fac referire la partidele extraparlamentare, pentru că liderul PL anume făcea acest îndemn către partidele extraparlamentare ca să se așeze la masa negocierilor. Vedeți
Sau întrezăriți așa un viitor favorabil pentru aceste partide? Nu cred. Principalul poate fi argument a domnului Ghimpu, președintele PL-ului, între aceste viitoare alegeri, lipsa de credit din partea cetățenilor, pentru că într-adevăr a fost o durată a mandatului lui foarte complicată. Noi vedem ce dezastru. Și într-adevăr, la aceste alegeri, cetățenii trebuie să înțeleagă că va fi o luptă dură dusă de aceste puteri care a ținut, practic, Republica Moldova într-un suspans, pentru că noi nu vedem dezvoltare în țara noastră din 2009. Noi vedem foarte multe dosare care, de fapt, explodează în societatea noastră. Aceasta este furtul miliardului, aceasta este transferile acelea bănești de peste 20 de miliarde de dolari. Sunt multe cazuri care e strigătoare la cer și acestea partide vor merge acum în alegeri. Eu cred că cetățenii trebuie să atragă foarte atenție și inclusiv Mihai Ghimp, care a participat între acele alianțe, el este unul care este responsabil de situația creată. Și domnule cetățenii Pascal, clar că îl vor sancționa și el acum încearcă să apropie de Maia Sandu, de Năstase, ca să împartă și el prin următoarea, eu nu știu, că ei se închipui ca să vie la guvernare. Maia Sandu a uitat că a participat tot între aceleași colie. La ora actuală, Parlamentul este compus din 5 partide, da? PSRM, PD, PL-ul. Spuneți-mi, vă rog, 5 fracțiuni, ce cer scuze. Da, da. În viitorul Parlament, acest peisaj se mai completează? Este exclusă vreo componentă? Mai apar alte componente? Eu cred că PLD-MEU vor suporta niște probleme la aceste alegeri, pentru că, în primul rând, noi vedem că unde este liderul. Da. PLD-MEU, totuși, în parcursul acesta, PLD-MEU nu și are un lider clar. Domnul Ciobotaru, el poate fi un purtător de nu știu, de mapă numai, nu lideri de PLD-MEU. Dânsul deja nu mai e în frunte. Sau cine este acolo? Domnul Deliu. Domnul Deliu tot așa soartă poate să o împarte, pentru că așa este, un lider este mai altfel. Ceea ce încearcă să declară că a plecat cineva, dar partidul este în forță, noi vedem pe raioane. Pe raioane toate primăriile sunt Partidul Democrat. Vrem noi, nu vrem. Suntem prin anii 37, așa e situația. Vom vedea la alegeri care va fi situația. Eu totuși cred că oamenii va avea înțelepciunea și într-o comună, într-un sat, orășel, pentru democrați vor vota numai președinte raionului și cine sunt mai apropiați, dar oamenii vor vota partidele care sunt cu puteri noi, care nu a mai fost la guvernare. Ce este sensul democrației? Sensul democrației este aducerea la guvernare niște puteri noi, ambițioase, care nu a participat la lucrurile cele care s-a petrecut la noi din 2009. Pentru că este clar și domnul președinte a țării, Igor Dodon, a spus ferm, nu vor face coaliții nici cu un partid, inclusiv Partidul Democrat. Vor merge socialiștii ferm în alegeri, cu încredere în sine că vor câștiga aceste alegeri. Domnul Juc, spuneți-mi, vă rog, care considerați că este starea de lucruri raportată la partidele extraparlamentare? Reînvie vreunul, iau în ghilimele de rigoare, cu tot respectul față de cei care formează aceste partide, au șanse de a trece pragul electoral? Sigur că șanse de a trece pragul electoral și de a obține un scor bun au două partide extraparlamentare, Partidul Acțiune și Solidaritate și Partidul Platforma Demnitate și Adevăr. Aici eu aș vrea să spun că avem două realități, da, pre-electorală și post-electorală. În realitatea pre-electorală avem mai multe necunoscute, dintre care eu aș accentua asupra la patru. În primul rând, dacă liberal-democrații vor fi în ultimă instanță cooptat în bloc în calitate de subiect cu drepturi egale. În al doilea rând, dacă Partidul Democrat îl va coopta în bloc pe Partidul Popular European din Moldova, dat fiind că s-a anunțat premierul Pavel Filip că guvernul nu se va implica în campanie electorală, dar atunci liderul Partidului Popular European este vicepriministru. Și eu nu cred că oamenii din Partidul Popular European vor suporta o asemenea situație, dat fiind că au mers în 2015 când s-au desprins de la Partidul Liberal Democrat, anume pentru carisma lui. Al treilea necunoscut este dacă unioniștii vor merge cu o listă comună sau vor fi cel puțin trei liste vor avea. Și în fine,
Cred eu că destul de interesant va fi dacă Renato Usatăi va veni direct în Republica Moldova și va participa în campania electorală sau totuși se va afla acolo unde el s-a auto-exilat. Cât despre, în funcție de aceasta, depinde și soarta partidului pe care îl conduce. Desigur că se mai vorbește foarte mult despre partidul Șor. Iată, eu cred că aceste patru partide ar avea posibilitate, fie dacă nu ultimele două, să depășească pragul electoral de 6%, atunci prin circumscripții uninominale ca să-și promoveze candidații săi. De fapt, pe circumscripțiile uninominale pot să aspire și alte persoane de la alte partide, inclusiv de la inclusiv candidații independenți, dar desigur că le va fi foarte greu în acest sens. Dar cert este că la moment două partide vor avea un scor destul de bun. Eu nu știu dacă cineva va obține majoritatea parlamentară. Toți pornesc în campanie foarte optimiști, dar la urmă se vede care sunt rezultatele. Cât despre realitatea post-electorală, telegrafic, este posibil într-adevăr orice și să știți că nimeni nu va spune dintre cei care se află în opoziție față de guvern că va merge într-o alianță cu Partidul Democrat. În asemenea condiții, de parcă se va solidariza cu politica Partidului Democrat, dar acum tot se află în opoziție, iar care vor fi aranjamentele după 24 februarie, vom vedea. Inclusiv eu n-aș exclude și am spus de mai multe ori că pot fi și alegeri parlamentare anticipate în condițiile când cele trei blocuri mari de partide fie nu vor reuși să identifice o formulă, fie nu vor reuși să găsească parteneri minori ca să realizeze totuși un guvern majoritar, o coaliție majoritară. Pentru că o coaliție minoritară este practic imposibilă. Domnul Jucă, dumneavoastră ați remarcat iată despre aceste partide unioniste. Vreau un pic să deschideți paranteza. Includeți aici și PLD-MEU pentru că ei și-au asumat prin statut dezideratul Unirii. Da, probabil că PLD-MEU se include în această listă, dar situația lui, după cum am spus, este una foarte incertă. Dar pe lista unioniștilor eu văd în primul rând Partidul Unității Naționale, care spune că are un exponent în România și sunt veritabili unioniști. Mai este al doilea Partidul Liberal, care de asemenea se spune că sunt adevărați unioniști și ei tot nu vor merge într-o coaliție, după cum înțeleg eu. Și a treia, o listă elaborată de către alte partide, în special Partidul Național Liberal, Partidul Alianța Verzilor, Partidul Voința Poporului, exponența societății civile. Ei sunt favorabili unei liste comune, dar cele două partide pe care le-am anunțat nu merg. Și atunci, în ultima instanță, cred eu că vor avea de pierdut toți și o prezență unionistă în Parlamentul Republicii Moldova nu va fi posibil. Poate cineva pe circumscripția uninominală, dar unul, doi în Parlament practic nu fac nimic. Domnule Gămurari, colegul de platou a menționat despre Partidul Popular European. S-a discutat până la această oră, mergeți într-un bloc, se merge separat în alegeri. Care este relația dintre cele două partide? Toate relațiile la moment, deci sunt ținute de activitatea care este în Parlamentul de astăzi. N-a fost făcută nicio declarație, eu cel puțin nu cunosc nicio declarație referitor la un posibil bloc. Partidul Democrat, ca un partid puternic, este și logic să meargă singur în această campanie electorală. Eu vreau să revin doar aici ca un exemplu, ceea ce a spus domnul Juc, fiindcă fac o paralelă, poate nu este cea mai corectă, dar o paralelă care este ține de viață. Uitați-vă că toate partidele acum pornesc fiind siguri că vor lua majoritatea. Este această sine încredere. Cu ocazia împlinirea 100 de ani de la sfârșitul primului război mondial, duminică, deci 100 de ani de când 11, dată luna 11, 11 dimineața, a fost omorât ultimul soldat canadian în primul război mondial. Cum a început primul război mondial, toate statele erau sigure că va fi o victorie rapidă. Cu ce s-a terminat primul război mondial? Cu lipsa unui dialog. A impus armistițiul Germaniei foarte dur și la ce a devenit peste 20 de ani al doilui război mondial. Eu în context ce a spus domnul Juc. Acum, fiecare este sigur, după alegeri, partidele nu găsesc limbă comună pentru o maturitate politică pentru a crea o majoritate și alegeri anticipate. Deci uitați-vă, iată momentele care țin, istoria demonstrează, chiar dacă este un alt aspect, dar este duce la, nu este un lucru benefic pentru Republica Moldova. Deci ei noi și în activitatea noastră, și dacă observați în toate declarațiile care sunt făcute de Partidul Democrat, deci noi am spus de fiecare dată că ne asumăm acel curs care este al Republicii Moldova, încercăm să schimbăm retorica, fiindcă timp de toți acești ani partidele au încercat să se bazeze pe niște declarații geopolitice fără niște responsabilități foarte concrete, ce vei face ulterior, ce ai făcut. Și de ce noi spunem că
sau cel puțin noi nu venim cu o retorică agresivă față de oricare partid care, cu care va trebui să negociem în viitorul Parlament, indiferent de faptul va fi unul în opoziție sau nu, fiindcă Partidul Democrat, ca un partid puternic și unul care și-a asumat această responsabilitate, dorește și acum să aibă și dorește și pentru viitor, dacă consideră că va rămâne la guvernare sau în coaliție, să aibă o poziție foarte puternică, o poziție constructivă, puternică, care să nu-i permit, sau spun, să-l impună de fiecare dată să conlucreze, fiindcă până la urmă este acea concurență despre care am vorbit, ca să fie... Să fie o concurență reală și să fie bunăstarea cetățenilor. Ce ține de Partidul Popular European, deci eu nu sunt competent să vorbesc acum despre numele lor, este dreptul lor. Deci noi s-a văzut până acum în coaliție. Cel mai probabil că dacă vor fi în viitorul Parlament, iarăși va fi posibilitatea de a crea o coaliție. Dar asta nu înseamnă că sunt limitate acele partide sau acei deputați care doresc sau au aceleași viziuni pe care le are Partidul Democrat, chiar dacă uneori, și asta este normal, să fie anumite concepte divergențe, dar la masa de negocieri să fie stabilit acel numitor comun care este interesant. Domnul Gămurar, eu vreau încă un aspect să aflu de la dumneavoastră. Iată, și în Alianța de Integrare 1 și 2, deseori membrii clasei politice acuzau, de fapt, cei care au format aceste alianțe că au mers pe ideea partajării instituțiilor în stat. E corect? Nu e corect? Se va merge pe același scenariu? Cum vede PD-ul treaba asta? Eu nu știu cum se va merge, fiindcă nimeni nu știe care va fi componența viitorului Parlament și nimeni nu știe cum va fi. Dar e ok ca într-un guvern format așa? Eu am fost categoric împotrivă de fiecare dată că partajarea, de exemplu, atunci când partidele care sunt în coaliție și care au reprezentantul său foarte bun într-un domeniu puternic, este un lucru. Iar partajarea funcțiilor de viceministri, cum au fost, care se supunea doar partidul, deci este un lucru absolut negativ și eu nu cunosc în practică, cel puțin european, asemenea situație. Deci, știți lucrul ăsta când s-a developat? Atunci când PL-ul a renunțat, de fapt, a ieșit, hai să iau în ghilimele de rigoare, s-a văzut că s-a mers până la AGP, erau funcționari PL-ului încadrați. Eu nu vreau să dau vină acum pe careva partid din acea coaliție, fie din alianță, fie este alianța din 2009, din 4 partide, fie următoarea alianță din 3 partide, fiindcă este un exemplu al democratizării societății moldovenești. Evident că noi nu avem acea tradiție, s-a observat atunci când Partidul Democrat și-a asumat guvernul minoritar și atunci când nu a trecut în Parlament, dar a fost o încercare, fiindcă deci era mai mult de 60-70% că spuneau că nu vor avea șansă de izbândă. Noi nu avem acele tradiții care sunt în structurile europene, dar haideți să le preluăm câte un pic și asta în procesul de negocieri ca să vedem într-adevăr funcționarea. Partidul Democrat, care și-a demonstrat capacitatea în ultimii 2 ani și sunt rezultate concrete, eu cred că va încerca să-și impună poziția prin negocieri ca o formulă corectă, concretă să fie și ulterior. Domn Pascaru, iată, am discutat despre ceea ce se întâmplă mai mult pe dreapta. În viziunea dumneavoastră, vom asista la crearea blocurilor pe stânga? Aici mă refer la partidul PSRM, PCRM, partidul Șor, despre care a pomenit domnul Juc. Eu repede, tot respectul față de dumneavoastră, domnul Gămurar, dar privitor la Partidul Democrat, partidul care a intrat cel mai puțin de procente în Parlament, dar pentru minune, noi vedem că avem 44-42 de locuri. Atrăgător. E foarte atrăgător treaba asta, e interesant. E o matematică foarte complicată. Eu nu știu dacă e atât de democratică. Ar fi bine că la noi, în Republica Moldova, să existe o lege. Dacă deputatul a intrat pe lista partidului PLDM sau pe lista partidului comuniștilor în Parlament, el apără drepturile la comuniști sau la Partidul Liberal Democrat. Dar să nu fie trecerea asta, pentru că oamenii sunt foarte dezamăgiți. Eu votat pentru un partid să ducă în Parlament să le hotărască niște întrebări, niște interese sale, alocații sale, a țării, dar ei trec în partidul ăsta. Acolo sunt foarte multe întrebări la acest subiect, pentru că noi vedem, sunt zvonuri, nimeni nu a văzut că au fost cumpărați, că nu au fost cumpărați, dar eu nu cred că este așa un proces atât de democratic. Partea stângă, eschierul stâng, da, sunt mulți care vor încerca să iei voturile socialiștilor, pentru că noi vedem, acum lucrează foarte activ Partidul Șor și noi vedem cum lucrează Partidul Șor, în mare parte, care este de fapt comandat, este implicat într-un acel scandal enorm. Eu nu știu, nu număr banii acestui partid, dar este un partid foarte bogat.
Noi vedem că toate băbuțele de pe și să mai încearcă să mai manipulează și opinia publică. Noi vedem ce se face la sud, la nord, la... Eu nu știu dacă un alt partid care este, hai, unul unionist, Unității Naționale și așa mai departe, are atâția bani ca să poată să promoveze atât de puternic. Eu nu mai spun că un partid statalist are mai mult șansă. Domnul Pascaru, mă scuzați că vă întrerup, dar spuneți-vă, rog, pentru că ați făcut referire la partid ușor, nu vi se creează impresia, iată, în calitate de cetățean, dar și de observator politic, dacă există oarecum o protejare a acestui partid? Pentru că procesul legat de liderul acestuia durează. Este cam cusut cu alța albă, ar zice mulți dintre noi. Asta este o opinie de-a mea. Eu cred că există o protejare din partea Partidului Democrat. Pentru ca să încurce Partidului Socialist. Acestea sunt niște jocuri, sunt niște strategii care îți fac lecțiile de acasă pentru alegeri. Mai departe, alegătorul trebuie să aleagă. În fiecare țară sunt aceste strategii. Într-acest caz, eu cred că el este protejat anume de guvernare, acest Ilon Șor. Pentru că, uitați-vă, Renato Sat, tot la un moment, noi ținem minte că a dus un joc cu guvernarea, cu acest Partid Democrat, noi ținem minte cum a fost închis Vlad Filat cu ajutorul membrilor de la partidul nostru, prin prejurul Parlamentului să rotie domnul Renato Sat. Mai departe, noi vedem că el nimerește într-un conflict cu guvernarea și el este plecat unde este plecat. Sunt niște jocuri la spate. Ce se întâmplă cu celelalte partide de stânga? Hai să pornim de la PCRM, care a fost și o perioadă bună la guvernare. Mai au șanse reale sau îi trimitem la periferia istoriei? Eu cred că, cu tot respectul față de Vladimir Voronin, care la timpul lui a fost un președinte bun, dar el n-a putut să orienteze între politicienii ăștia noi, care foarte repede a încurcat toate strategiile lui și a rămas așa cum a rămas. Vladimir Voronin, nu un bun președinte, să înțeleg, trebuie trimis la odihnă, la pensie, pentru că de acum și vârsta, trebuie să avem respect față de el și cetățenii trebuie să înțeleagă. Nu mai poate președintele comuniștilor să ducă acest partid. Următoarea alegeri, chiar dacă se încerca să meargă ori în bloc cuiva, ori să încurce cuiva, cum vedem și face la în Parlament. După 2009-2010, cel mai fericit care era deputat în Parlament era Vladimir Voronin. De atâta că o parte, partid l-a privatizat într-o parte, o parte în altă parte, nu avea nicio responsabilitate și așa e viața politică. Eu cred că totuși nu trece Partidul Comuniștilor între aceste alegeri, pentru că oamenii văd cine real este opoziția. Opoziția este Partidul Socialiștilor. Nu putem noi să vorbim opoziției Partidului Maia Sandu. Maia Sandu împreună cu Partidul Democrat au fost la guvernare. Maia Sandu împreună cu Partidul Democrat au asistat și au participat la acelea reforme care au distrus Republica Moldova, inclusiv la acelea cele mai mari scandaluri. Da. Guvernul lui Leancă, inclusiv cu ministrul Maia Sandu, a votat trecerea celor bani în rezervele de stat. Și asta este o mare, mare problemă. Socialiștii acum, la moment, eu cred că sunt o opoziție foarte bună pentru Republica Moldova. Domnul Joc, așteptăm decizia Curții de Apel Cahul, care se pronunță pe marginea dosarului lui Ilan Șor, care va confirma sau va infirma cei 7 ani de privațiune de libertate. De fapt, poate fi și schimbat această sentință. Vreau să vă întreb, legat de integritatea acestui lider politic și raportat la partid, au șanse de a accede în Parlament? Și ce se întâmplă pe stânga? Eu am vrut să spun că nu împărtășesc acele supoziții care spune că un partid încurcă altul, e un partid... Da, într-adevăr, sunt partide care pentru un moment se bucură de un sprijin mai mare electoratului, care de un sprijin mai mic, care cu sprijin practic sunt lipsite de sprijin, dar dacă un partid este legal înregistrat, își desfășoară activitatea în conformitate cu legislația în vigoare, prezintă toate rapoartele solicitate, atunci el are dreptul să existe. În același timp, nu este mai puțin adevărat că pe 3 dintre 4 segmente a eșchierului politic avem câte un partid care la moment se bucură de o mai mare pondere. Partidul Socialiștilor pe stânga, Partidul Democrat pe centru stânga, Blocul Acțiune și Solidaritate, Partidul Platforma Demnitate Adevăr pe centru dreapta. Pe dreapta, de parcă s-ar prefigura
în virtutea unor fenomene că ar fi sau unor circumstanțe că ar fi Partidul Unității Naționale, dar totuși el nu este considerat ca unul detașat lider, pentru că mai sunt și alții. Cât despre alte partide, avem partide care la moment se bucură de un sprijin mai puțin, avem pe toate segmentele eșchierului politic și ele au dreptul la existență, au dreptul să funcționeze pentru că au fost create pentru a accede în mod legal și pentru a exercita putere de stat. Altceva, eu deja pot să spun cu fermitate că în campanie electorală partidele care se consideră că dispun de o mai mare susținere vor spune nu votați pentru partidele mai mici. Deja au fost unele apeluri de către unele partide, deja se simt că nu trebuie să participe în campanie un partid sau alt partid. Eu cred că nu este corect într-o democrație. Chiar dacă sistemul, dacă partidismul din Republica Moldova este unul foarte precar, partidele sunt slabe din punct de vedere a finanțării și depind foarte mult de persoana și de imaginea liderului său. În cazul care m-ați întrebat, de asemenea, dacă sentința nu va fi pronunțată, desigur că acest partid are șanse foarte mari, cel puțin eu cred că pe cele două circumscripții din Orhei, ca să acceadă în Parlament și poate să adune și la nivel național, dar trebuie să nu uităm că comparativ cu 2014, practic numărul se dublează de sufragii care trebuie acumulate. Deci sunt pe centru stânga, eu cred că nu sunt partide care ar putea să concureze eficient cu Partidul Democrat. Cât pe stânga, dar cele trei partide a lui Usată, a lui Șor și condus de Vladimir Voronin chiar ar putea să concureze destul de bine și eu nu m-aș fi o surpriză dacă Partidul Comuniștilor, care mai dispune încă de potențial, ar putea să depășească pragul electoral. Dar vedeți un bloc? Nici un bloc nu o să fie, pentru că totuși Vladimir Voronin nu va merge cu cele două personaje pe care le consideră cu o reputație dubioasă spre o deosebire de sine. Eu cred că blocuri pot fi a unor partide de pe segmentul de centru dreapta-dreapta, dar acest fapt puțin le va ajuta. Poate o listă unionistă, o listă de plină, fără cu toate partidele care se declară cu opțiuni unioniste, poate ele dacă ar face o listă comună, atunci vor obține cel puțin 8,1%, pentru că pentru bloc pragul electoral este de 8%. Deci atunci domnul Juc, spuneți-mi, rog, iată faptul că avem sistemul ăsta electoral mixt. Asta oarecum ar încurca unele prevederi pe care și le-au asumat partidele politice, unele așteptări? Dacă ar fi fost partidul proporțional cu liste închise, atunci multe lucruri ar fi mult mai clare. Dar în contextul că pe circumscripții uninominale este posibil orice, vorbind așa ipotetic și relativ, atunci unele partide ar putea să obțină mai puțin, iar altele aspiră ca să obțină mai mult. Cred eu că unul dintre principalii perdanți ar putea să fie Partidul Socialiștilor pe listele uninominale. În același context ar include și blocul Acțiune și Solidaritate, Demnitate și Adevăr, dar pentru alte partide, mai ales partidele mici, care nici într-un context n-ar depăși pragul de 6%, ar fi de bun augur pentru că ar putea să se concentreze pe o circumscripție sau pe câteva. În plus, eu n-aș exclude încă un fenomen în Republica Moldova. Ar putea fi încheiate unele tranzacții mutuale, unele între diferite partide care se situează pe aproximativ același segment al eșchierului politic sau pe segmente învecinate. Ca dacă un partid înaintează într-o circumscripție uninominală o persoană pe care o consideră cu pondere și cu capacitate de a câștiga, alt partid fie să nu înainteze în acea circumscripție o candidatură pe măsură, sau să înainteze pe cineva așa pro forma ca să nu spună că nu a participat în campanie electorală. Eu n-aș exclude și un asemenea aranjamente care sunt, se includ în albia democrației. Sistemul de partide, activitatea partidelor este cu mult mai complicată decât nouă ni se pare, decât noi credem că le cunoaștem în realitate la prima vedere. Domn Gamurari, vă rog, au fost făcute câteva afirmații de către domn Pascaru, poate într-o oarecare măsură veniți cu o reacție. Nu este prima dată, fiindcă dacă să ne referim, s-a spus de mai multe ori, eu vin ca contraargument. Da? Eu de fiecare dată trebuia să dau răspuns la faptul există acel binom sau nu există între Partidul Democrat și Partidul Socialiștilor. Și am spus-o de la bun început, că nu este pentru prima dată, fiindcă fiecare partid
încearcă, fie este de dreapta, fie de stânga, încearcă să să aducă un argument că Partidul Democrat ar avea o înțelegere cu un alt partid de pe alt segment. Deci asta nu este, este iarăși în albe democrației, nu este nimic straniu în acest context. Partidul Democrat este un partid care este la guvernare, este un partid puternic și atunci oricare acuzație sau oricare informație referitor la Partidul Democrat, deci face mai auzit acel partid sau acel politician care vine cu asemenea declarații. Noi am spus-o foarte clar de fiecare dată și uitați-vă că au fost mai multe poziții diametral opuse cu Partidul Socialiștilor, însă când au fost aceleași viziuni referitor la sistemul mix de alegeri, după aia am fost învinuiți că există acel binom dintre Partidul Democrat și Partidul Socialiștilor, în contextul în care noi vedem diferit dezvoltarea Republicii Moldova, dar asta nu înseamnă că nu putem găsi un numitor comun de a negocia unele proiecte de lege. Eu, de exemplu, nu văd de pe acum că nu vom negocia niciun proiect de lege dacă el vine în interesul cetățeanului Republicii Moldova. Însă, de la bun început, clar că și ceea ce spune despre Partidul Șor, deci eu îl văd în același context care se vorbea până acum cu alte partide, deci noi avem segmentul nostru, avem politica noastră foarte concretă și programul de guvernare care vine nu cu declarații și cu anumite afirmații pentru viitor, ci vine cu acele rezultate care au fost acumulate în parcursul 2 ani, fiindcă un partid de guvernare nu poate veni cu niște afirmații pentru viitor. Trebuie să vină cu ceva concret ca să poată fi credibil pentru alegător. Domn Gămurar, iată, deputații fracțiunii Partidul Liberal Democrat au solicitat reintroducerea în prevederi în codul electoral, astfel ca deputații să fie aleși în cazul participării la scrutin a unei treimi din numărul total de alegători. În caz contrar, scrutinul să fie considerat nevalabil. Ce consideră PD-ul? Susține această inițiativă, nu? Eu cred că întrebarea în cauză trebuie discutată în Parlament, fiindcă nu ține doar de Partidul Democrat, ține de toate fracțiunile parlamentare. Apare întrebarea de ce o asemenea întrebare apare cu 2 săptămâni înainte de finalizarea lucrărilor Parlamentului, de ce nu a apărut atunci când s-a discutat foarte clar și când s-a venit cu acest proiect de lege și când a fost votat proiectul de lege, a fost termen suficient pentru a veni cu asemenea declarații. În contextul dat, eu le privesc doar ca niște declarații care un partid le face pentru a nu fi dat uitării și în contextul campaniei electorale pentru a spune că noi am încercat, dar iată nu s-a primit. Domn Pascaro, eu vreau să vă întreb, există premise reale să credem că se repetă epopeea cu excluderea unor partide politice din campanie electorală pe diferite motive, a finanțării, a comportamentului și așa mai departe? Având în vedere partidul care iese la guvernare, Partidul Democrat, într această perioadă, câte evenimente s-a mai întâmplat, e posibil mult și să întâmple până la alegeri, posibil să nu ajungă multe partide până la aceste alegeri, depinde de sondajele interne, eu cred, într acest partid, pentru că într-adevăr au niște strategii foarte interesante. Eu niciodată n-aș crede că poate să fie un binom între Partidul Democrat și Partidul Socialist. Pentru că Partidul Socialist își are puterea și își are capacitatea să vii la guvernare, chiar inclusiv dacă se va uni cu acei deputați care va merge pe liste, un nominal. Eu cred că această idee e convenabil mai mult sau această idee aruncată în societate mai mult de Partidul Democrat. Pentru că noi vedem tendința de a merge pe această idee sau teză pro-Moldova și noi vedem că pentru această teză încearcă să iei o parte de electorat de la Partidul Socialiștilor. Eu mai mult aș crede că dacă a venit momentul, Partidul Democrat se vor uni mai departe într-a 5-a alianță, într-a 6-a alianță, împreună cu Maia Sandu, pentru că împreună cu această femeie politician, Partidul Democrat a lucrat în câteva alianțe. Aceasta este adevărul. Eu cred că și Maia Sandu și Partidul Democrat, ca niște forțe politice, ei sunt într-un suspans, gândindu-se că a venit socialiști la putere, pentru că s-au trecut multe acele reforme care nu s-au primit până la urmă. Noi vedem diferite sondaje, noi vedem lumea nu este mulțumită, noi vedem acele scandaluri care sunt și, de fapt, pe viitor putem să așteptăm nu un binom Partidul Democrat sau Socialist, dar putem să așteptăm iarăși o alianță numărul 5. Și asta este posibil, pentru că alții nu mai sunt care va veni în Parlament în afară de Partidul Socialiștilor. Partidul Democrat a să folosească toate resursele sale administrative, pentru că tot
atât Moldova e președinte de raion sau președinte de sat, e Partidul Democrat. Mai departe, Partidul Liberal, eu nu știu, posibil să nu se treacă, posibil să nu treacă cu Partidul Comuniștilor. Maia Sandu și cu Năstase, dacă s-au pus într-un bloc, ei vor trece, pentru că pe partea dreaptă ei sunt într-o putere, sunt în vogă. Și mai departe, aici, o să vedem ce va fi. Dar după ultime afirmații a președintele țării, nici într-un caz nu se va alinea cu niciun partid politic la guvernare. Vor încerca să-și găsească acei deputați care vor trece pe un nominal. Vă mulțumesc, domnul Joc. S-a reinstaurat, nu știu, liniștea între Partidul Acțiunii și Solidaritate și Platforma, da? În contextul în care și noi ziariștii am scris, dar și unele declarații făcute de reprezentanții acestor partide arătau că ar exista anumite disensiuni și toată treaba asta ar fi început, cred că, din alegerile prezidențiale. E așa? Aveți același punct de vedere? Nu, a venit liniștea? Nu, eu consider că așa. La alegerile prezidențiale, Maia Sandu a acumulat scorul pe care l-a acumulat cu 760.000 de voturi și s-a considerat că ea merită să fie în capul listei. Apoi a venit revanșa din partea lui Andrei Năstase, care a câștigat alegerile pentru primărie municipiului Chișinău, obținând un scor destul de bun și el a egalat pozițiile. Acum este, cred eu, că nimeni nu se află vorbind dintr-un termen din Formula 1 în pole position. Ei se află pe o poziție egală, dar la moment, eu aș spune, este o liniște în ajunul furtunii. Iar prin furtună am în vedere un singur lucru, listele de partid. Eu cândva, cu vreo 10-15 ani în urmă, am participat în activitatea unor partide și știu din prima sursă cât de dificil este de a forma o listă, pentru că sunt foarte mulți oameni se consideră îndreptățiți de a fi pe locurile elegibile. Problema principală va fi problema listelor, chiar dacă avem și circumscripții uninominale, dar totuși cred eu că aceasta este principiul. Și în general, în orice partid este problema listelor. Unii uniștii de asemenea nu se unesc într-o listă comună din cauza că consideră că unii nu merită, alții ar trebui să se regăsească. Chiar și în partidele care vor participa de unul singur, de asemenea este foarte dificil de a forma o listă, am spus din ce cauze. La moment, probabil că da, pentru că nu este probabil o înțelegere că nu trebuie să se atace în public, dar unele dificultăți vor apărea atunci când se vor forma lista, mai ales pe circumscripția națională. Domnule Joc, precedentul ne-a arătat că, făcând referire la ceea ce ați menționat dumneavoastră un pic mai devreme la listele electorale, locul într-o listă s-a și mai cumpărat uneori. Se repetă același scenariu? Există eu nu vreau să învinuiesc pe nimeni, dar în trecut știu foarte bine că locul 6 pe listele multor partide era cumpărat de către oameni de afaceri. Și atunci când oamenii de rând spuneau, dar noi nu, n-a fost, n-a participat, spunea, dar cine cotizează? Voi cu ce să mergeți în campania electorală? Voi nu puteți cu nimic. Au fost câteva răbufniri chiar și în public. De ce i-am acordat această întrebare? În 2009, în cadrul Alianței Moldova Noastră au mai fost și în altele mai latent așa, dar eu acum nu știu, dar campaniile electorale sunt foarte costisitoare și partidele au nevoie de mult, sau concurenții electorale au nevoie de mulți bani. Domnule Gamurari, a remarcat și domnul Pascaru, dar lucrul ăsta a fost remarcat și de un raport făcut public recent de Asociația Promolex, care spunea, pe lângă alte partide politice, că PD-ul și-ar fi utilizat resursele administrative. S-a discutat lucrul ăsta în cadrul partidului? Ați sesizat? Sunt persoane care au utilizat resursele administrative? Nu, eu de fiecare dată fac o delimitare atunci când vorbim despre resurse administrative. Ce înseamnă resurse administrative? Dacă ne referim la resursele administrative ale partidului, evident că ele sunt folosite. Dacă ne referim la resursele administrative ale statului folosite de reprezentanții partidului, atunci eu nu cred că este momentul să spunem că da, ele au loc sau să fie confirmată cumva, fiindcă se face legătura aceasta, este ceva tradițional Republica Moldova cu partidul care este la guvernare, cum că folosește resurse administrative. Nu este atât de simplu și este fiecare cel care încearcă să folosească. Eu nu spun că nu sunt încercări din partea poate unor reprezentanți în teritoriu, dar nu este o inițiativă din centru, fiindcă se cunoaște foarte bine că oricare
încercarea de aceasta de a utiliza elementul administrativ al statului, el va fi taxat, fiindcă celelalte partide și societatea civilă vor observa. De ce eu și spun că atunci când se face o analiză, nu se face această delimitare pe care am făcut-o eu acum. Dar asta ține de, nu mai este perioada anilor 90, este tot o altă perioadă și de ce noi spunem că, dat fiind că o persoană folosește resurse administrative ale partidului și atunci când este în teritoriu, este una care, da, eu o confirm, și doi, eu infirm faptul că o persoană care ocupă funcție oarecare și atunci când este vorba de aspectul politic, el folosește resursul administrativ al statului. Vă mulțumesc. Domn Pascaru, 30 secunde avem la dispoziție. Spuneți-mi, vă rog, după alegerile din 2019, alegerile parlamentare, vectorul extern al politicii noastre poate fi schimbat? Vectorul extern al politicii noastre trebuie să fie nu banii furați din bugetul statului, dar trebuie să fie promovarea Republicii Moldova ca stat independent și suveran. Trebuie să fie interesul național. Vectorul extern nu trebuie să fie nici București, nici Moscova, nici Washington. Acestea sunt niște forțe care trebuie să ducem niște tratative de relații, de bună vecinitate. Dar interesul național trebuie să fie o prioritate. Un vector extern, noi vedem prietenia cu toate țările, inclusiv cu toți partenerii care sunt. Nu trebuie să-i fim o armă a Statelor Unite împotriva Rusiei și să alungăm ambasadorii din țară. Pentru aceea noi vedem că se stric toate merile din nordul Moldovei, pentru că căutăm niște conflicte. Trebuie să avem un interes național ca să apărăm cetățeanul de Republica Moldova, ca să nu plece după hotare. Domn Pascaru, eu vă mulțumesc pentru punctul de vedere exprimat. Domnilor invitați, mi-a făcut plăcere să discutăm în această seară. Vă aștept și cu alte ocazii în studioul Reflector Analitic pentru a aborda și alte teme. Stimați telespectatori, în numele întregii echipe, eu vă mulțumesc de atenția de care dați dovadă. Rămâneți alături de noi. Pe curând, o seară bună!